زبان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, toate videoclipurile sunt gratuite, să lăsați un like, un comentariu, să distribuiți clipurile mele persoanelor interesate de subiect. De asemenea, este total gratuit. Bun, eu acum când filmez suntem vineri, 8 noiembrie, în plin Black Friday la Dubai Collection. Întâi de toate, My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la French Avenue. Este un parfum pentru care am backup, să rămână Teo. Este un parfum fără de care eu nu văd vremea rece și mai exact vorbim despre Ghost Spectre sau cea mai reușită inspirație pentru Annie Nișane. Categoric 10 din 10. Sinceră să fiu, aveam de gând ca luna viitoare să mă cadorisesc singură cu 50 de mililitri din Annie de la Nișane, însă în momentul de față, având două sticle din minunea aceasta, nu. Da? Nu! Nu mulțumesc! Rămân în continuare alături de acest parfum. Dacă nu știți despre ce este vorba, Doamne Dumnezeule, este genul de parfum perfect unisex, o vanilie altfel, nu este acea vanilie pufoasă, delicioasă și așa mai departe, este mai degrabă acea vanilie spicy, condimentată, din plin cu ghimbir și foarte mult, adică eu una cel puțin foarte clar resimt aici acordul de cardamom. Îl găsiți la Dubai Collection și în afară de reducerea afișată pe site, dacă adăugați la checkout codul ROJ25, beneficiați de un extra discount de 10%. Și da, categoric merită. Dacă ai testat Annie, însă nu vrei să dai banii pe Annie sau, nu știu, ai nașit de la Latafa, însă simți că vrei ceva mai apropiat, ăsta e ceea ce trebuie. Veți avea link în bara de descriere pentru absolut toate parfumurile despre care vom vorbi astăzi, plus contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook, Frec Family. Și dacă mă urmăriți pe Insta, dacă sunteți în grupul meu de Facebook, Frec Family, știți că ieri eu am fost în vizită la a doua mea casă, a se înțelege, Dubai Collection. Și nu m-am întors de acolo cu mâna goală. Nu. În afară de treaba aceasta, azi noapte am plasat două comenzi și știu că o să mă întrebați ce ai comandat, Rojin. Ei bine, am comandat două sticle de liquid brun. Da, două, pentru că mi se pare cel mai bun preț de pe piață. Prețul de site 250 de lei, minus 25%, credeți-mă, este afacere, atât vă pot spune. Și după ce am plasat această comandă, am mai plasat una, că na, de asta am fața aceasta și de asta am din abundență anti-cearcăn, pentru că cred că m-am culcat pe undeva pe la ora 2, dar am mai plasat o comandă în care am luat meringhe, dacă nu mă înșel, o secundă că vă spun imediat. Da. Am luat meringhe by French Avenue, pentru că momentan acela a revenit în stoc, inspirația pentru BDK creme de cuir. Și am luat backup pentru un parfum pe care l-am aici deja. Da, deci am o sticlă și am mai luat o sticlă. Dar până atunci, până ajungem la acel parfum, o să vă spun, o să vă explic ce și cum,
trebuie să fiu sinceră și să vă spun de la bun început, este un unboxing, dar nu sunt chiar primele impresii, deoarece marea majoritate eu le-am testat ieri la sediu. Dar vă spuneam eu în acest videoclip, da, în clipul cu parfumuri pentru o vrăjitoare, că top 3, unul din top 3 parfumuri de la Fragrance World, pentru mine este absolut gold. Și vă spuneam în acel videoclip că atunci când va reintra în stoc, voi achiziționa încă 2. Ei bine, iotele, m-am ținut de cuvânt. Da. Și eu mai am, cred că un sfert din cealaltă sticlă. Așadar pot să deschid prima sticlă de backup și să o pulverizez. Abia se așează cât de cât parfumul. Știți, sticluța? O să vă las pe undeva pe ecran din ce se inspiră parfumul și de data aceasta o să pulverizez direct în aer câteva pufuri. Doamne Dumnezeule, Doamne Dumnezeule! Nu știu, dacă n-ați văzut videoclipul meu cu parfumuri mistice, slash de vrăjitoare sau de ceea ce doriți dumneavoastră, ei bine, Absolut Gold este acel parfum pentru cea mai frumoasă și cea mai senzuală și carnală, dar nu are sens, în fine, scoatem cuvântul carnală, pentru cea mai frumoasă și cea mai senzuală vrăjitoare, care tocmai și-a făcut un ritual în care a folosit smirnă din abundență și ceva piper. Ei bine, după ce își termină domnișorica vrăjitoare acest ritual, merge fuguța în bucătărie și prepară un cozonac. Un cozonac cu cacao, cu lemn dulce. Atenție, dacă nu iubiți acordul de lemn dulce, stați departe de acest parfum. Și multă vanilie. Și da, este acel parfum perfect pentru vreme rece. Nu vreau să-mi lipsească, da, drept dovadă, sper că înțelegeți disperarea mea în legătură cu acest parfum. Și da, pentru mine este top 3, undeva în top 3 parfumuri Fragrance World. Următorul parfum, și despre acesta v-am vorbit, însă l-am abuzat din greu. Aș putea spune, a fost undeva top 3 parfumuri abuzate de mine în această vară și mai am foarte puțin din el. Și am zis ok, hai să profităm de reduceri și așa mai departe și să ne luăm backup. Și vorbesc aici despre o casă care o să mă tot auziți în următoarea perioadă, pentru că, dar vă explic la momentul potrivit. Este o casă mult mai rafinată, dacă are sens. Nu zic că nu mai iubesc Paris Corner, nu zic că nu mai iubesc Fragrance World și așa mai departe. Însă Arabiat Prestige are acel ceva. Vom aprofunda noi subiectul. Ei bine, vorbesc aici despre Hypnotic Vanilla, pe repede înainte, sau ceea ce am sperat eu că voi resimți în parfumul Divine de la Jean Paul Gaultier. Și da, avem genul acela de folie foarte ambițioasă. Ei bine, Hypnotic Vanilla vine într-o prezentare foarte top, foarte wow, foarte tot ce doriți dumneavoastră. Și da, aveam nevoie de încă o sticlă, pentru că, în opinia mea, Hypnotic Vanilla, chiar dacă se inspiră din Divine, nu este... Doamne, ce atomizoare! Of, Doamne! Nu este acel parfum strict de vreme caldă. Nu! Categoric nu, clar nu. Dacă ești ca mine și iubești acordul de vanilie, cu siguranță Hypnotic Vanilla poate fi cu ușurință acel parfum semnătură chiar pentru tine. Da? Este exact cum am spus, ceea ce speram eu că va fi Divine. Are o deschidere fiind de tot proaspătă, dar nu citrică. Da? Proaspăt. Urmată de un acord, nu știu cum să spun eu, ceva fiind de tot cremos, ușor lactonic, dar nu mergeți către acordul lactonic din Zadig & Voltaire This Is Her.
Iar pe măsură ce se îndreaptă către dry down-ul final, apare acea vanilie care pur și simplu te hipnotizează. Nu este vanilie uscată, cum spun eu la anumite parfumuri, este acea vanilie dulce, dar, cum să spun eu, nu gurmandă dacă are sens. Are și un subton ceva răcoritor pe undeva pe acolo, are și un fin de tot acord acvatic, însă sub nicio formă nu resimți izul acela de, scuzele mele, alge din Divine, alge eșuate. Bun, Hypnotic Vanilla, din nou, la reducere pe site, din nou, în opinia mea, este momentul perfect pentru a-ți face backup sau pentru a-l achiziționa. Următorul parfum vine tot de la Arabiat Prestige și nu este o noutate. Abia după acesta urmează noutățile. Însă este un parfum care mi-am dat seama că pe repede înainte îmi trebuie backup pentru el. Am achiziționat de curând și Shagafu Tonka de la Swiss Arabian, v-am spus, la mine este dezamăgire, încă șede pe dreapta, dar Ariz l'Absolu este ceea ce ai nevoie dacă iubești BDK Velvet Tonka. Da? Ăsta este ceea ce ai nevoie. Uită de Shagafu Tonka de la Swiss Arabian, uită de absolut orice altceva. Și da, îl deschid și pe acesta pentru că îl voi pulveriza să se așeze puțin, dar chiar de la prima pulverizare nu a fost pentru mine aceeași experiență neplăcută pe care am avut-o cu parfumul casei Swiss Arabian. În opinia mea, Ariz l'Absolu, Doamne Dumnezeule, este acel parfum perfect pentru vreme rece, total unisex, dacă ești domn și nu te ferești de acordurile gurmande, dacă ești domn și îți place o migdală bună, dacă îți place o cremă de marțipan, un marțipan în parfumuri, în parfumerie, ceva cremă de nuci, un acord fin de tot de tutun undeva în fundal sau, cum am spus-o eu, de când am testat pentru prima dată BDK, originalul, da? Deci de când am testat originalul, același lucru pot spune și despre Ariz l'Absolu, în sensul că pentru mine izul acesta înseamnă șecher pare. Știu, v-am terorizat cu desertul acesta, dar asta este analogia, creierul meu așa face click în momentul în care simte acest parfum. Din nou, ocazia perfectă de a le achiziționa. Deci gândiți-vă, este 250 de lei dacă nu mă înșel, minus 15% reducerea de site, minus încă 10% de la Roche25, să se știe, un discount de 25%. Ce poți să ceri mai mult de atât? Și acum trecem la noutăți. Spălăm puțin nasul. Și nu voi începe chiar cu o noutate, deoarece nu este ceva nou pe site, însă este ceva nou pentru mine. Influențată fiind de Paulina Char, dacă nu mă înșel, o să vă las videoclipul în care a vorbit ea despre acest parfum, am zis să testez ieri acolo acest Nadine de la Nassim, ce să vedeți. Da, acele parfumuri pe bază de apă. Acesta, de exemplu, vine în format de 80 de mililitri și, exact cum v-am spus, Paulina made me buy it. Și nu regret. Chiar nu regret. Avem aici sigiliul ce atestă autenticitatea și faptul că nimeni nu a umblat la cutiuța ta. Eu am crezut că am adus cutter-ul, dar nu l-am adus. Da, și nu pot. Am revenit cu le cutter în formă de norișor. Trăiască Shein. Sau Shein. Bun. Hai că a dat Dumnezeu. Mai avem aici un cod QR. O să-l scanez mai târziu să văd ce și cum, dar presupun că mă duce către site-ul oficial al celor de la Nassim și aceasta este o sticlă. În același format am Aqua, dacă zic eu bine, inspirația pentru bulgarii, Tiger, Tigruțul, cum vreți voi. Și acum a venit și Nadine.
Și de data aceasta, pe acesta îl vom testa pe piele. O să spuneți, ok, dar de ce un parfum pe bază de apă iarna sau în vremea rece, când de fapt anumite persoane le preferă vara? Ei bine, eu le prefer tot timpul. Pentru că parfumurile pe bază de apă, v-am mai vorbit despre ele și în acest videoclip și nu numai, au fost incluse mai multe selecții. Da, deci dacă mă mai întrerupe cineva, nu știu ce se întâmplă. În fine, unde rămăsesem? La treaba cu parfumurile pe bază de apă. Ei bine, nu sunt neapărat strict de vară. De ce? Pentru că le poți pulveriza, aplica oricând pe lungimea părului sau pe corp, deoarece în afară de aroma care o lasă, hidratează pielea. În plus de asta sunt parfumurile casei Nassim, acestea pe bază de apă, sunt indicate persoanelor cu piele sensibilă. Da? Deci sunt safe, dacă doriți. Revenind la Nadine, Nadine e genul de aromă care, nu știu, ai putea să o porți strict în seriile de vară, deoarece mi se pare extrem de puternică și de compactă, dacă doriți totodată. Avem aici ceva trandafir, însă este un trandafir tinerel, genul de boboc de trandafir, o fină adiere de licii, și dacă spun un boboc de trandafir și o fină adiere de licii, nu mergeți cu gândul către ADN-ul Delina. Pentru mine, Nadine nu înseamnă o Delina sau o altă reinterpretare a acestui profil olfactiv. Pentru că avem aici mosc din abundență, avem piersica aceea cu puf, delicioasă, gustoasă, ceva iasomie, însă nu este iasomie indolică, este mai degrabă, dacă are sens, o iasomie spicy, o iasomie fin condimentată, mosc din abundență, ceva vanilie, dar vanilie, cum să spun eu, vanilie cu influențe Middle Eastern, dacă are sens, deoarece se resimte și acordul acela de ud, dar nu este udul acela animalic, ci mai degrabă ceva cu subton dulce. Da? Este genul de aromă, nu știu, exact cum spunea și Paulina în clip, altfel nu îl pot descrie nici eu, miroase pur și simplu ca acea prințesă Middle Eastern. Și nu știu de ce, de când am mirosit prima dată acest Nadine de ieri, mie în fața ochilor mi s-a ilustrat imaginea lui Yasmin din Aladdin. Tind să cred că Yasmin așa miroase, nu știu de ce. Dar categoric, în opinia mea, se merită ca să profitați de această ofertă de Black Friday și nu neapărat acesta. Da? Oricare îl aveți pe wishlist. Eu, ca o recomandare, ceea ce am eu, deci l-am pe acesta care categoric este 10 din 10, am Aqua, inspirația pentru Tiger, care la fel este o aromă total unisex. Mai este Exotic Paradise, care pentru mine este Valaya cu un twist, ADN-ul lui Valaya. Purple Blue, o să vi-l inserez pe undeva pe aici dacă zic eu bine, dar nu în ultimul rând Hypnotic Passion, din nou nu știu dacă spun bine, dar știu că v-am vorbit, vi-l inserez aici și știu că v-am făcut și clip și variante de layering. Bun, acum trecem cu adevărat la prima noutate. Un parfum al casei French Avenue, care de când l-am văzut prima dată la Nib, la Aromatics de pe YouTube, eram așa, îi terorizam pur și simplu pe cei de la Dubai Collection. Ajunge și la noi, îl vreau și eu, când ajunge și la noi și așa mai departe. Chiar dacă am mai multe parfumuri, mai multe inspirații pentru Imagination de la LV, simțeam eu nevoia acută să-l am și pe acesta. Și vorbim de Essence du Blanc, dacă se pronunță așa, care vine în această casetuță mega fancy, stickerul ce atestă autenticitatea. Aici aveți și notele, oricum notele ca de obicei le aveți inserate pe ecran. Și în momentul în care am văzut cum se deschide
stați ca să înțelegeți ce se întâmplă aici și ia să vedem, îmi iese cum a fost ieri? Da, hai că mi iese. Deci, aceasta este caseta. Pam, pam, tati, iote. Ați mai văzut așa ceva? Că eu nu. Deci eu nu am văzut așa ceva. Și treaba aceasta are și un suport, nu un suport, are un locșor special aici, pentru că tu o pui așa, da? Și o poți ține dacă ai un dulap special sau unde ții tu parfumurile. Deci este top, giugiuc, ghiuzel, tot ce vreți. Bun. Hai să trecem și de prezentare, că nu vreau să fie clipul foarte, foarte lung și mai am 2, 4, 5 parfumuri. Aceasta este sticluța, este foarte, foarte grea, foarte grea. Din nou, notele sunt inserate aici, spatele simplu alb și capac de metal extrem, extrem de greu. Genul de prezentare top, top pentru mine. Bun. V-am spus că mai am inspirații pentru acest ADN, atomizorul din nou. Și mi-a intrat și în gură, dar nu mai contează. Puh! O secundă. N-are gust bun. Bun. Parfumul, de la prima pulverizare, te izbește. Chiar dacă profilul său olfactiv este unul, nu pot spune neapărat fresh, că nu este ceva în zona lui Acqua di Gio sau Versace Eros sau așa mai departe. Este genul acela de aromă de proaspăt ieșit din duș. În primul și în primul rând pentru mine este absolut total unisex. Este fiind de tot spicy, însă din abundență se resimte aici un acord de ceai negru extrem, extrem de relaxant, dacă are sens. Este genul acela de parfum fresh, fiind de tot spicy, dar relaxant totodată, nu știu, care nu e genul de parfum care strigă strict a vară. Din contră, mie mi se pare extrem de versatil. L-aș purta la birou, l-aș purta la școală, la facultate, la liceu, l-aș purta oriunde și oricând. Exact cum vă spuneam eu în alte videoclipuri, nu mi se pare genul de aromă prea mult pentru birou, dar nici prea puțin pentru sală. Pentru sală? Pentru seară. Și de fapt urma să spun că îl poți purta cu ușurință și la sală, da? Și cuvintele au ieșit mai repede decât dădea din butoane, apăsa pe butoane creierul. Bun, la sală, la școală, la birou, dar nu în ultimul rând îl poți purta seara la o întâlnire. Este pe cât de versatil, pe atât de elegant totodată. Extrem. Bun, următorul, ăsta din ce se inspira? Tot din ceva de la LV, vă inserez pe undeva pe aici inspirația, originalul, pentru că nu mai rețin în momentul de față. Și vorbim de data aceasta de Otori by My Perfumes, Zahrat Al Jabal. Sper că nu i-am stâlcit numele. Din această gamă știți că eu mai am Jazeera. Jazeera care este un mix de ADN-uri din Delina. Delina OG, prima variantă. La un moment dat este și ceva din Delina La Rosé, iar apoi baza devine un pic mai puternică. Dar treaba aceasta, Doamne Dumnezeule, atât vă pot spune. Pentru mine Jazeera era top din ceea ce înseamnă Otori by My Perfumes. Însă, parfumetele ăsta este de Doamne ferește. Sticluța arată așa, pur și simplu, spuneți voi. Nu știu, eu de când am văzut sticluța am zis asta aici este o poțiune, ceva mistic, ceva pentru vrăjitoare și așa mai departe. Ei bine,
parfumul acesta, dacă ai Jazeera, îl poți purta ziua, bine, dacă ești ca mine. Că dacă ești în zona parfumurilor citrice sau fresh, o să ți se pară mult prea mult pentru de zi cu zi. Dar Zahrat Al Jabal este varianta mai matură, mai senzuală, mai carnală, perfectă pentru seară. Se deschide proaspăt, fiind de tot efervescent, dacă are sens. Este pe undeva pe acolo cea mai fină spre infimă atingere de rubarbă. Nu mergeți cu gândul către absolut nimic proeminent. Iasomia de aici nu este iasomia din Alien, nu este niciuna apoasă, este una luxuriantă, dacă are sens. Și știu că dry down-ul final al acestui parfum este ceva cald, cremos, dar lemnos totodată. Este extrem de senzual. Nu cunosc originalul din care se inspiră, însă din tot ceea ce dețin și din tot ceea ce am testat până în momentul de față, Zahrat Al Jabal nu-l pot asocia sau asemăna cu absolut nimic. Absolut nimic. Dar, din nou, în opinia mea, nu este, cum să spun eu, acel parfum de zi cu zi. De ce? Pentru că este extrem de puternic, în ciuda prețului pe care îl are. Este extrem de puternic, dar totodată este prea carnal, dacă doriți, dacă mă înțelegeți ceea ce spun, pentru a-l purta la birou, la școală, la job sau așa mai departe. Nu. Nu, atât vă pot spune. Oricum, eu am făcut acest clip astăzi, acum, așa, pe repede înainte, pentru a vă da câteva idei, dacă doriți, nu știu, poate vroiați, poate aveați ceva din parfumurile acestea și nu știați așa să vă faceți o idee sau cu ce să le asociați sau așa mai departe. Categoric ele vor fi purtate și răspurtate și o să le mai vedeți aici pe YouTube, pe canalul meu. Următorul parfum vine de la Fragrance World și o să-mi spuneți, păi ce ai făcut sora noastră că ai deja unul de la Maison Alhambra care se inspiră din același ADN și anume Opera de la Xerjoff. Ei bine, a venit la mine Velvet Grande, care vine în această cutiuță, la fel, stickerul ce atestă autenticitatea și v-am mai vorbit eu despre Philosopus Noir de la Maison Alhambra în acest videoclip, vi-l las pe canal, însă Velvet Grande sau Velvet Grand este mămica și tăticul lui Philosopus Noir. De aceea l-am. De aceea l-am ales să vină cu mine acasă, pentru că nu se poate. Sticla este destul de asemănătoare, are tot această textură, ceva ce te duce cu gândul către catifea și care mie una personal nu prea îmi place, în sensul că strânge scame imediat. Da? Adică toate sticluțele care au genul acesta de textură, eu sunt nevoită să le țin în cutii. Că am eu fixurile mele, să arate bine sticlele. Bun. Vorba lungă, sărăcia omului. Ei bine, se pare că prin Velvet Grande, Fragrance World a făcut meciul la modul 1-0. Da? Fragrance World versus Maison Alhambra. În privința acestui ADN olfactiv, clar, pentru mine, câștigă Fragrance World. Din start. Doamne Dumnezeule! Doamne Dumnezeule! Din nou, Velvet Grand nu este acel parfum de zi cu zi. Zic doar. Din nou, în opinia mea, este genul de aromă total unisex. Văd acest parfum purtat și de către o doamnă și de către un domn. Este ambrat, floral fructat, dar când spun floral fructat, nu mergeți către zona girly, nu mergeți către ceva
fetișistic sau așa mai departe, nu. Este un floral fructat gotic, dacă are sens, sau floral fructat întunecat, pentru că da, Velvet Grand este genul acela de aromă care emană dark și mister și senzualitate prin toți porii, indiferent dacă ești bărbat sau femeie. Ai și ceva piele, însă nu este genul acela de acord de piele, cum să spun eu. V-am mai spus eu în alte videoclipuri că atunci când intri într-un magazin ce comercializează încălțăminte din piele, nu e pielea aceea tare, rigidă sau... Are și ceva ilang-ilang pe undeva pe acolo, dar pe ansamblu, dacă mai aveți foarte puțin din Filos Opus Noir de la Maison Alhambra și vă bate gândul să achiziționați încă o sticlă, deoarece, nu știu, poate este parfumul dumneavoastră semnătură sau unul din preferate, eu v-aș sugera să vă îndreptați atenția către acest parfum. De ce spun asta? Deoarece mi se pare mult mai rafinat la lucrătură, cum spun eu, mult mai rafinat, mult mai atent lucrat, mult mai reușit, dacă doriți, față de Filos Opus Noir. Clar. Și gândiți-vă că ieri când l-am testat la Dubai Collection, la fel, sticla a fost desigilată în fața mea. Nu era genul de parfum care eu știu a mai stătea acolo de 2-3 zile sau o săptămână. Da? Din start, de la prima pulverizare, mie personal mi se pare peste Filos Opus Noir, după ce acela a fost maturat, macerat, așezat, îmbătrânit sau tot ce doriți dumneavoastră. Da? Categoric este peste. Peste. Bun. Și a venit rândul acelui parfum pe care l-am comandat din nou azi noapte de Black Friday. Și v-am spus că îmi place enorm. Și l-am comandat din nou ca sticlă de backup, deoarece el vine de data aceasta în variantă de 70 de mililitri. Este de la Arabiat Prestige și vorbim aici despre Nail Queen sau inspirația de la Arabiat Prestige pentru Baby Cup pentru Baby Cat de la Isele, că mie îmi place să spun Isele, că sunt româncă. Nu sufăr de oaie sau... Bun. Cutia, în opinia mea acum, da? Cu toate că mie îmi place parfumul de nu mai pot, că de aceea vine și în backup, cutia mi se pare extrem de încărcată. Nu știu, zic. Adică și chestia asta și dungi și de toate, dar în fine, trecem peste. Când am văzut parfumul am zis, nu, trebuie să văd, pentru că acesta oricum avea parte, stai cum se, așa se deschidea. Acest Nail Queen oricum în YouTube-ul extern are parte de un hype oarecum mult mai mare față de Rifacat de la Paris Corner. Da. Stați așa. Reluăm. Că n-am fost și eu pregătită. Bang. Și sticla este așa. Aceasta este sticla. Avem aici un cap de leu. E leu? Cred că e leu. Da. În fine, nu mai contează. Trecem peste detalii. Și așa se prezintă sticla. Are pereți dubli, fundul dublu și așa mai departe. Și chestia aceasta care aici este din metal, capacul este din plastic, dar parfumul în sine, eu pentru Rifacat am o dragoste enormă. Doamne Dumnezeule! Doamne Dumnezeule, pentru Rifacat am o dragoste enormă, dacă nu mă înșel, am băut cot la cot cu soțul meu undeva la vreo 3 sticle de când a fost lansat, de când a fost adus la Dubai Collection și până în momentul de față, însă, Nail Queen este
oarecum cu durere în suflet, pentru că Rifacat este copilul meu de suflet, dar Nail Queen este peste. Și este peste de la prima pulverizare, fără să aibă acel timp de așezare, maturare, macerare și ce mai vreți dumneavoastră. Are aceeași deschidere, cum să spun eu, spicy, o adiere, ceva tutun pe undeva pe fundal. Era să scot altceva pe gură. Are și o adiere dulce, dar nu este dulcele acela gurmand, este lemnos. Și nu știu, acordul de Elemi, eu am în ultimul timp o problemă în sensul bun cu acordul de Elemi. Încep să-l ador pur și simplu și să-l caut în mai multe parfumuri. Ei bine, în Nail Queen tind să cred, adică cel puțin așa îl percep. O să-i dau ceva timp și automat o să fac un clip de tip versus între cele două, însă vă spun din start că nu pot renunța nici la Rifacat, doar că Nail Queen mi se pare mai rafinat, dacă doriți, mai bine făcut, o atenție mult mai mare, o lucrătură mult mai fină, cum îmi place mie să spun. Pielea întoarsă de aici, nu știu, mi se pare mult mai senzuală, mult mai realistic redată, dacă are sens. Iar combinația aceea de vanilie și tonka din bază este mult mai in your face în acest Nail Queen. Așadar, dacă ești domn sau doamnă, pentru că în continuare este genul de profil olfactiv total unisex în opinia mea, și adori ADN-ul lui Baby Cat sau ai deja sticla de Rifacat, însă mai ai un pic din ea și vrei să continui, vrei să-ți achiziționezi din nou acest parfum, sfatul meu umil, testează măcar Nail Queen. Deci Nail Queen este ceva din altă galaxie și da, îmi place atât de mult încât în loc să-mi comand o nouă sticlă de Rifacat de backup, mi-am comandat încă o sticlă de Nail Queen. E 1000 din 10 pentru mine. Și am ajuns acum la ultimele două, care sunt, dacă doriți, vedetele acestui videoclip, pentru că am și prima variantă, primul Nila, dacă doriți. Vorbim de Casa Arabiat Prestige, nu vă gândiți la alte Nile. Vorbim de Nila de la Arabiat Prestige și avem aici și cele două noutăți. Și da, hai să începem cu Vani L, inspirație din deja celebrul Bianco Latte de la Giardini di Toscana. Și o să mă întrebați acum, păi bine măi Rojin, ți-ai luat backup la Caramel Cascade, ai două sticle de Latafa Eclair, ce cauți cu Nila Vaniel? Ei bine, haideți să vedeți întâi prezentarea. Pam, pam. Da, și e genul acela de parfum hauriu oglindă. Aici aveți notele. Iar Arabiat Prestige, de asta începusem eu să vă spun, de asta spuneam eu la începutul videoclipului în legătură cu Casa Arabiat Prestige, că mă veți vedea vorbind mai des despre ea, deoarece mi se pare acea casă Middle Eastern, cel puțin la noi în România, da? Că în afară e mare hype cu Arabiat Prestige. Dar pentru noi, pentru românașii noștri, este o casă care, nu știu, ar trebui să se vorbească mai mult despre ea, pentru că și fiindcă parfumurile lor stau bine de la prima pulverizare. Da? Din start scap de timpul acela de macerare, maturare sau ce vrei tu, cu toate că acela oricum se va petrece. Însă, ce vreau eu să scot în evidență este faptul că nu ai alcool în deschidere, mirosul este extrem de compact, este extrem de închegat, de pus la punct și așa mai departe. Iar acest Vaniel da,
v-am făcut acest clip cu Caramel Cascade versus Latafa Eclair. Am deja backup pentru Caramel Cascade, nu voi renunța la el, însă Nila Vaniel este, dacă doriți, ADN-ul acesta olfactiv, varianta elixir, fără nici cea mai mică exagerare. Am testat Bianco Latte, OG, cum se spune, originalul, vreau să spun, însă, nu știu, ori datorită hype-ului și mie îmi place să fiu un pic mai altfel și o să spuneți, da, ești foarte altfel atâta timp cât vorbești despre parfumuri inspirate. Ei bine, parfumurile inspirate nu sunt acele parfumuri fake care sunt 1 la 1, dacă doriți. Da? Parfumurile inspirate au propriul twist, sunt ușor altfel. Este acel ADN olfactiv cu încă ceva sau fără ceva și adăugat altceva. Bun, hai să revenim la Vaniel. Doamne Dumnezeule, este acel ADN, clar, este ADN-ul lui Bianco Latte, însă, cum să spun eu, este delicios, este soft, este cremos, ai și caramel, dar ai și miere. Eu aici resimt și o miere și nu este genul acela de miere animalică, sub nicio formă nu. Iar vanilia de aici, Doamne Dumnezeule, când am spus că este ADN-ul lui Bianco Latte sub formă de elixir, am spus-o în sensul că în reinterpretarea celor de la Arabiat Prestige, vanilia este vedeta. Vanilia, nu știu, o să-mi sară multă lume în cap pentru că știu că multe doamne și domnișoare adoră Bianco Latte, însă după nasul meu neștiutor, profan sau tot ce mai doriți dumneavoastră, vanilia aceea din Bianco Latte pentru mine, pentru gusturile mele, este sintetică. Vanilia de aici, Doamne Dumnezeule, atât vă pot spune. Doamne Dumnezeule, uitați de Eclair, uitați din start de Eclair. Caramel Cascade este ușor mai accentuat pe partea de caramel, însă Nila Vaniel este șefa la vanilii, deci nu. Este 1000 din 10 pentru mine. Sincer, sincer, sincer. Și în continuare acesta vine în format de, unde am pus cutia aici? Unde scrie? 80 de mililitri. E drept, este genul de parfum, exact cum vă spuneam, compact, rotund, bogat, nu prea poți face baie în el, însă mă gândesc foarte serios să îmi comand backup pentru el. Și nu știu pentru care din cele două Nile noi să-mi comand backup. Avem aici Nila Suede. Ei bine, Nila Suede este Nila, prima variantă, v-am vorbit despre el în acest videoclip, combinat, dacă doriți, cu Nila Vaniel și cu o atingere personală, ceva extra. Iar sticla, deci să nu vă aud, să nu vă aud, este superbitatea superbităților. Din toate sticlele de astăzi, pentru mine aceasta este preferata. Aceeași prezentare, aici aveți notele, iar sticla este, Doamne Dumnezeule, deci nu ai cum cu sticla asta. Nu ai cum. Eu una o ador. Este sticluța supremă a vrăjitoarei. Neagră, cu chestiile astea, detaliile acestea în relief, dar hai să vă spun cum miroase. Nu, aici este Velvet Grande, că se simte, bate, bubuie, tot ce vreți voi. Bun. Doamne, ai fructe și caramele, fructe caramelizate în deschidere. Da, îmi cer scuze. Este izul acela de caramel, cum să spun eu, extrem de natural redat. Nu este caramelul sărat, nu, sub nicio formă. Ai ceva fructe, însă ce resimt eu mai pronunțat,
ar fi ceva cubulețe de piersică, da? Tai o piersică în cubulețe și torni topping de caramel peste. Pe măsură ce se dezvoltă și face apariția un acord floral, însă nu este ceva pe care, cum să spun eu, pe care eu să pot delimita, eu să pot pune degetul. Nu vă pot spune resimt iasomie, resimt tuberoză, resimt trandafir și așa mai departe. V-am dat un exemplu. Dar florile acelea, din nou, pe măsură ce se dezvoltă, este ca și cum torni miere peste ele, da? Se resimte din nou un acord de miere extrem de natural redat. Nu este mierea aceea animalică, nu este ceva mult prea mult, nu este ceva copleșitor sub nicio formă. Ai și o fină atingere spicy, dar din nou nu este ceva care eu să pot dezluși. Nu îți pot spune resimt piper, resimt cardamom, resimt nucșoară, scorțișoară sau așa mai departe. Dar este acolo ceva, este un 5% ceva spicy. Dar după treaba aceasta își face apariția o cremozitate vanilată, care da, pe alocuri te duce cu gândul aici, însă nu te lasă în zona aceea. Pentru că își face apariția și un acord de mosc ambrat pufos, mosc fluffy, da, să ne englezim puțin. Dar gândește-te că miroși așa, exact cum ți-am descris eu până acum, și îți pui peste tine o jachetă de piele. Gândește-te că ai, da, toată chestia asta de fructe, piersici caramelizate, flori cu miere, peste și absolut tot. Vii cu o jachetă de piele, însă pielea de aici, nu știu cum să spun eu, mă ține la linia de mijloc. Mă ține undeva la mijloc, nu la linia de mijloc, în sensul că aș putea spune că este o jachetă de piele naturală cu ceva inserții de piele întoarsă. Da? La modul că, cum să spun eu, nu pot spune este strict piele naturală sau este strict piele întoarsă. Pentru mine este un mix aici. Cel puțin, nu știu, exact asta vă spun. Asta este și prima impresie ce mi-a lăsat-o ieri și în momentul de față la fel. Dar cu toate acestea, nu este pielea aceea in your face. Nu, sub nicio formă. Și acestea două, nu știu, sunt altceva din toate punctele de vedere. Chiar dacă acesta se inspiră din Bianco Latte, vine cu propriul twist, iar propriul twist, vanilia este vedeta. Cea mai frumoasă vanilie. Iar Nila Suede, nu știu, dacă ar fi să-l asociez cu ceva, l-aș asocia cu o mireasă dark, o mireasă gotică sau, dacă vreți altfel, acea femme fatale, care, da, știu, acele femme fatale niciodată nu se căsătoresc, dar are ceva acolo, nu știu, poate deschiderea aceea care îți lasă ție senzația că e genul de parfum gurmand, girly și așa mai departe. Poate din cauza aceasta mă duce cu gândul către ziua nunții a unei femme fatale. Și da, știu, exact cum v-am spus, acele femme fatale nu se căsătoresc. Dar pur și simplu așa miroase. Miroase complicat, dacă doriți, dar foarte senzual în același timp. Foarte senzual, gotic, nu știu, este top. Este top. Dacă ar fi, și vorbesc aici strict de noutăți, una din variantele mai de buget, un preferat din categoria sub 100-150 de lei, cu siguranță Zahrat Al Jabal, cu siguranță, da? Peste pragul acesta, cum să spun eu, ceva de zi cu zi, indiferent că ești domn sau doamnă, cu siguranță Essence de Blanc.
Velvet Grande, da, este wow în comparație cu Maison Alhambra Philosopus Noir, dar e genul acela de parfum mai de ocazii speciale, de seară sau așa mai departe. Însă, nici nu vreau să spun că vi le recomand, pentru că nu vreau să goliți stocurile, pentru că mai vreau și eu câte o bucată din fiecare, da? Dar voi înțelegeți, aceste două parfumuri, Nila Vaniel și Nila Suede, sunt vedetele videoclipului de astăzi pentru mine și ambele sunt pe locul întâi în categoria parfumuri de tipul vai de viața mea. Da? Și cu asta am spus tot. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Voi face tot posibilul, nu știu, vedem cum stăm cu editarea, încărcarea și așa mai departe. Poate reușesc să-l postez undeva după amiază, dacă nu, cu siguranță pe seară, pentru că reducerile Black Friday pe Dubai Collection durează până în data de 10. Deci astăzi suntem 8, încă 2 zile de Black Friday. Nu uitați, Black Friday se aplică, adică reducerea de Black Friday se aplică pentru absolut orice parfum comercializat de site, excepție făcând de data aceasta mostrele sau decanturile. În altă ordine de idei, că am văzut ieri un comentariu pe TikTok-ul celor de la Dubai Collection, unde am făcut noi un video, ne-am distrat un pic ieri, bine, noi oricum ne distrăm de fiecare dată, dar am văzut că acolo cineva a comentat că sperăm ca virgulă comenzile să ne ajungă repede sau. Țineți cont de un singur lucru. Eu acum când filmez, da? Astăzi suntem în data de 8 și suntem în ziua de vineri. Urmează sâmbătă, urmează duminică. Asta ce înseamnă 2 zile libere. Da? Automat comenzile vor avea întârziere 2 zile din pricina acestui fapt. Da? Logic, sâmbăta și duminica nu se lucrează. În afară de treaba aceasta, chiar eu am trimis câteva colete. Trebuia să le trimit mai precis ieri. Și am fost sunată de către firme de curierat, 2 firme total diferite, nu voi da aici numele, prin care eu trebuia să trimit 2 colete și mi-au spus să avem întârzieri. Deci firmele de curierat au deja întârzieri. Haideți să fim vorba aceea, răbdare și tutun. Nu vă instig la nimic altceva. Dar, cum să spun eu, ați plasat comanda, o veți primi, nu rămâneți fără, da? Dar nu uitați, sâmbătă și duminică din start 2 zile și în plus de alta mai este și programul firmelor de curierat. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Fug să editez, fug să mă încadrez ca voi să vedeți acest clip atunci când trebuie. Vă pup, vă îmbrățișez tare, tare, tare. Spor la cumpărături, veți avea linkuri în bara de descrieri pentru absolut fiecare din parfumurile despre care v-am vorbit astăzi. Și până data viitoare, eu vă super, super pup și vă îmbrățișez. Pa, pa! زبان ما شرف آمد.